Vine de spate! Bravo, bravo, Dragoș! Aoleu! Hai, lasă, lasă! Bine! Uite, ai om aici, Gabi! Cum îl cheamă? Bine, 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 bine! Robert, dă-te un pic mai în spate, ne-ai acoperit toată poarta. Sprintează spre poartă, te rog! Așteptăm în spate! N-ai ce să aștepți în spate! Hai, plimbă frumos! Bravo! N-avem om în față, Alex! Hai, ieși un pic! Băi, cum a rămas ăla liber așa? Urmărește mingea! Bombi, Dragoș! Bravo, bă! Calm! Hai, Cim, demarcă-te! Hai, cu șucă! Băi, cum a rămas ăla liber așa? Urmărește mingea! Bombi, Dragoș! Cosmin, du-te un pic mai încolo. Hai să ieșim de acolo! Mai puțin! Așa! Merge! Hai picioarul tare, așa! Hai, la sezonul 1, băi! De mare pe poziție! Hai, mai sus! Mai sunt 2 minute, mai sus! Așa, mă! Așa! Așa! Noi dăm! Haideți odată! Bate-te cu el! Așa! Așa! Hai! Hai, mă, hai, că dai first! Așa!